Care tată, câte un starter pack. Ăla-i tată autul cu mine. Ăla-i și la ăștia. Dacă mai e. A, da, stai liniștit. Că de ce pasă dai nu prea mai ești bălbăit, mă? Bombă, clar. Bate inima. Trească fane șmecher. Gata, tată, haide. Hai să mergem să facem treabă. Mulțumesc mult de donație, băiatul. Băieți, vreți un club GTI carbon dintre la... Tot, tată, încerc să vă las. Și eu la fel, nu mai... Gata. Franco, Băieți, vreți un club GTI carbon dintre ăsta? Nu, taică. Cum? Hai mă, urci. 4 milioane. Băga mea și ieftin de pula pe piață, morții. Carbon. e cărbune, bă, nu carbon. Carbon. Haide, mă. Hai, te pofane. Că postul. Gata, mă, mai să facem treabă, mă. Altceva, bă. Sunteți pregătiți? Ne-am născuți. Să vă scoateți alea și să vă băgați pe ambulanțe. Da. Bălbăitule, Da. ia cântă ceva, mă. Frumoasă ești. Atunci când zâmbești. E ok, Te gata. port. E ok. Tu hai să ne găsim Te victima. pup, Gabriel, mersi Neapărat mult să de treci donație. la mine la studio să facem o casetă, fane. Ai un an liber? Cum să nu? Bun. Rezervă-l. Fifty, ai încercat să sun pe cineva să vezi dacă merge în caz de orice? Ia, mă, nu o problemă. Ăla, cu motorul. N-am văzut-o pe aia, sunt ok acum, Bruno. Ce faci, tată? Oh. Aoleu. Ce faci, bă, tată, bă? Ce dracu nu păstrezi, bă, tată, distanță? Numai bara ai 25 de mii. Să mor eu dacă te evit. Stai că sunt ăștia. Salut, șefule. Ba, noroc. Ce faci? Mă plimb, voi? Uite și noi la fel. Bă, ce... Mă... Bă, Ce dar nu faci, așa, mă? bă. Ce faci, mă? Dă-te un Pikachu după motocicletă sau trag? Bine, atunci așa facem. Da, nu cred că era cea mai bună. Acea De ce jefuiești, bă? Nu jefuiesc pe nimeni, domnule. Cum nu De ce jefuiești, bă, că jefuiești, te-am bă? văzut mai înainte, cum nu jefuiești? Ia verifică-l, bă. Mă confundați Ia categoric. verifică, fane, Ia verifică-l, mă, că repede. ăsta voia să rejefuiască, mă. Ăsta voia să rejefuiască mai devreme. Ia Ia vezi, verifică-l. fane, ce are pe el. Ia să dai, tată. Ia verifică-l, mă, că ăsta voia să rejefuiască. N-are tată de nimic. Băi, Și vedeți că motorul, ăsta vă e rog. jefuitor, aveți grijă. Găsiți și motorul, vă rog să... Chiar nimic. Cerem scuze. Nu, stai liniștit. Aveți grijă că ăsta e jefuitor de ăla. Ce are, mă, pe el? Mulțumim. Mai bine. N-aveți pentru ce, noi ne facem treaba, stați liniștiți. Curat, e curat. A, e curat, da, bine. Hai, spui. Mai bine, sănătate, șefule. La revedere. Să trăiești, Doamne ajută. Ai grijă să nu te prinde jefuitorii, băi. Da, bă, Băi. ai grijă la jefuitori. Hai, vă pup. E Mai multă bine. lume nenorocită. Ai grijă să nu dai de ăștia ca noi. Băi, bine că au mușcat-o aia, au crezut că ăsta e jefuitor. Da. Da, asta ce-am facem, gata, ce-am facem? Nu, asta e fenta noastră, cum ar veni, de intrare, da. Da, păpărează jefuitor pe motor, pe aici. Da, Care e patru? șmecherie rău de tot. E șara. Fifty, da, eu îl întrebăm de ce-i cu el, tată. Da, jos direct. Cu armă. Alo, șeful, Ia zi. ai văzut pe unul cu motorul, avea mască neagră, motor negru și era îmbrăcat într-un harorac.
Sincer, chiar nu l-am văzut pe aici. Și mă prinde ceva E vreme. jefuitor de la. Ia stai pe loc, stai pe loc. Nu mișca. Stai Dă-te că jos ce din pula mașină. mea fac, mă? Dă-te de jos. Dă-te jos. Dă-te De jos ce jefuiești, mă, pe aici? De ce jefuiești, mă? Bă, De ce jefuiești, mă? de ce mă jefuiești? Vrei să ne jefuiești ca și cum hata? Ia verifică, Ai Ia mă. văzut mai Ia așa verifică, la Franco. față și gata să ne jefuiești. Da, hai Ia că Ai verifică. văzut mai Verifică, negri, ai văzut mă. mai sărace? Op, Ai, ce faci, mă? fără mișcări de alea. Ia verifică, mă. greșeală. Verifică și în mașină. A, nu, Peste mă, tot. are niște... A, deci nu vrea să ne jefuiască, mai să mergem. A De crezut ce că nu vrei să scuze? ne jefuiești, de ce A crezut că vrei să ne Nu jefuiești, e frate. nicio scuze. problemă, băieți. Doamne, Să fii sănătos, mă. Cât o avea pulsul săracu? Nu, Să da, plecăm de aici, că nu știu dacă o să mai meargă schema asta. Da. Hai să mergem pe Vespuci. Prinde noi unul. Trebuie, mă, trebuie să prindem unul. Tot să mă înjur cu donațiile astea. Bună seara, bună seara. Bună seara. Bună seara, bună seara. Seara bună. Ce faceți? E, permite și nouă să ne alăturăm? Da. Hai să parcăm și pe aici. Stai bă, dracu, să opresc mașina mai tipul, e bunului. Ce faceți? Cum sunteți? Suntem bine, dumneavoastră? Ce dracu, și noi cu sărbătorile? An nou fericit și dacă a trecut ceva, La mulți Da, ani. da, da, la mulți ani, la mulți ani. Să fii sănătoasă, iubită. asemenea. Doamne, domnișoară, Spuneți. chiar aveți un suflet mare, să știți. Mulțumesc. Și doar voi în această seară? Din păcate, Din păcate, da. Aveți bani la voi, mă? Scuze, vorbeam pe stație. Aveți bani la voi? Au bani 50? A zis că vine cu banii, mă. Bun. Bunule. Mergem să pot cu banii. Aveți nevoie de bani, domnule? Avem o brigada noastră care se ocupă cu banii. E o afacere, e o big business. Ia, mă. Am înțeles. Stați acolo pe poziția, mă. Cumpără și noi cu mai mult, dă și noi cu mai puțin. Avem big family, ia, mă, 25 people. Nu putem să-i chemăm aici că nu încape mașinile, mă, dracului, ia. Suntem noi în oraș. Păi să vină mai mulți într-o mașină, gen. Dacă aveți probleme, căutați-vă la noi, mă. Ia, mă. Stați fără nicio grijă. Și liniște. Da, să nu aveți nicio grijă, să e dificil. Adică. Ăla ce face leșinat acolo? Nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu, sună la medic, cred. A dat cu capul de bordură dacă vedeți că este A, dar el nu este de aici, sau? Nu știu cine e. Hai să îl ducem, nu 50. Cred că te-am înțeles. Eu, domnul Boromir. Putea alcool? Știi că era beat. Da, mă. Asta e mort, mă. Păi, da. E leșinat săracul, nu știu dacă e mort. Auzi, am și o întrebare. Da. Da. Vreau să vând și eu o mașină. Unde pot să mă duc? Păi, La târgul, la auto. Unde? la târg. Armele pe ăsta Uite, cu guler. Ține sniperele pe ăsta cu guler. Nu te mișca. Ce-am făcut? Stai pe loc. Sniperele pe ăsta cu guler. Suntem pe... Camera ascunsă, mă, ce nebun ești, mă, camera ascunsă. Prank de ăla. Cine i-a ascuns? Ia ascunsă camera, bă. Și noi acum că am glumit cu tine. Las că faci. A fost un prank de ăla. Auzi, mă? Ok. Vreau să vând... Da, dacă Ți-o cumpără, băiatul, dar fă un preț până 10.000. Dacă-ți vând eu ție plamă, nu, mă. Da, mă, nu. Ia, mă. Pentru mașină. Black market. You know?
Pentru mașină? No, man, e o black market. How much? Știi cine suntem noi? Cine? Strigoi. Ai auzit de familia Strigoi? No. Noi prindem oameni și le furăm plamănii. Mergi cu mine după casă acum. Mergi cu mine după casă acum. Luați-l pe ăsta. Haide, tată. Glumim, mă, dracului, mă, stand-up comedy, mă, dracului, mă, ce nebun e ăsta. Asta chiar crede, mă. Da, ai amândoi rinichi? Da. Și iPhone? Nu, am... Păi de-aia ai rinichi. Am Xiaomi. Și nu vrei un iPhone? Ba da. Hai, mă, cu noi, hai cu noi după casă să-ți dăm un iPhone. Nu aici. Păi n-ai bani la tine? Am... Cât ai? Vreo 40.000 dacă are de 2 rinichi. Am 1000 și ceva. Păi și cu 1000 vrei tu să vinzi mașina, mă, tată? Nu, mașina e mai mult. Și mă duceai, bă, că ți-e frică că-ți luau și mâncare? Nu, da. Nu se știe. Ia vezi, mă, ce repăr, că ăsta pare suspect așa. Tu cred că ai venit aici să faci cheie? Tu ești jefuitor de ăla? Nu. Bă, ești jefuitor? Nu. Bă, tu ești, zi dacă ești jefuitor. Nu. Ia verifică-l, bă, să nu ne facă de alea. Eu sunt... Ia vezi, lucrez la cargo, la postă pe. Vino cu mine. A, tu lucrezi la cargo, să? La livrări. Aha. Ia verifică-l, păi verifică-l, bă, să nu-ți facă schemă înainte. Vino coace, mă. Vino coace, mă. Lasă-l, mă. Nu, mă, lasă-l. Adu-l coace, mă. Adu-l coace, mă. Vino coace, mă. Poate scoate briceagul și ți-l bagă direct în dinți. Du-te cu el. Du-te cu domnul ăla. Ia zi ca... Jur că n-am făcut nimica. Zi după mine. Dă-te așa de aici, mă, bărbăitule. Zi după mine. Sunt jefuitor. Dar nu sunt așa ceva, eu lucrez la Pune postă mâna. pe. Pune mâna și zi, sunt jefuitor. Nu sunt așa ceva. Zi, mă, că ești jefuitor și scapi. Eu zic, dar nu sunt. Bine. Da, mi-e frică. N-ai, mă, ce să pațești, mă. De unde? Ce dracului, mă? Zi. Da, bă, zi. Hai, mă, zic ca să scapi odată. Asta vorbește, bă, că nu-l aud. E fricos să sta rău de tot, mă. Te-ai speriat, mă, tată? Bă, dar a fost un proiect de la, bă, trebuia să continui și tu proiectul. Ferească, domnul Dumnezeu. Vă rog frumos, lăsați, mă. Asta merge cu noi în brigadă. Și-ne-l bag, mă, și pe ăsta, portbagaj, unde-l bag? Doamne, să moară ea. O să plec. Vrei să pleci? Unde să vin? Vrei să te bagi în afaceri? Ba da. Ba bani? Păi... Hai să mergem să scoatem una, că am eu una de 6. Hai, așa, așteaptă-ne aici. Bun, vă lăsăm și noi o seară frumoasă. O seară minunată să aveți. Să seară bună, o seară minunată ca dumneavoastră să aveți. Asemenea. Vin, unde vin? Păi fii atent. Stai așa. Portbagaj? Da. Imediat, stai să-l deschid. Deschide de acolo, din torpedou. Să-l deschid, mă, din torpedou. Hai, urcă acolo. Luați-l, bă, unul acolo, băgați-l între voi. Dă-l tot Franco. Da, Leo. Cum te cheamă, bă, tată? Mine Diego. Diego? Mă auzi, uite din portbagaj? Da, te auzi. Diego Pollo. Cum, mă? Diego Pollo. Bine, mă, pula te-l cheamă pe ăsta. Nu, Diego Pollo. Pula. De aia zi, mă, te-ai speriat? Un pic mai mult. De ce, bă, tată, că sunt foarte prietenos așa de văd? Păi, n-am întâmpinat așa experiențe până acum. Stai liniștit, mă, dar ce crezi că noi ducem oameni pe munte și... Nu.
Ce mașină ai, bă, tu de mai multe locuri? Am un... Nu știu cum se numește. Un M4. Nu, tu, tată. Păi ce le-ți, bă, care de mai multe? Shelly, dă-ne nouă banii. Facem noi bus house, facem la Pitești. Hai să-ți dau Hai, bă, cheii, ești bă, români. handicapat. Păi da, e full ăsta, bă? Nu e full. Urmă, Dar urcă, e bun, ei, ce să facem? Oricum, aici, așa. Hai, tată, bagă-te în căcar lingă. Păi vezi că cred că ai dat cheile... În ce, mă? Ți-am dat, nu? Nu, nu bai dat cheile. Carlingă. Dați-vă, bă, jos un pic. Am primit eu cheile, conduc eu, mă. Păi tu să conduci? Ia, mă. Eu conduc Bine, cel bă, mai și bine, mă. Bine, Pune bă, acte acolo, băiat, cum ai zis că îl cheamă 50? Deci asta e manual, accelerația aia de-n față. A, e bine, Da. mă, nu e problemă. Stai, bă, bă! Ce pula mea faci, mă? Că nu știi să conduci o mașină automată? E automat asta, mă? Da, bă, dai drive și mergi. Dar are două pedale masche, accelerația aia, mă. Dar e și accelerația, ai accelerație și frână. Păi aia de mijloc nu e accelerația, mă? Păi ai frâna. Oh, bomboclat. Acolo în spate te trageți o șufă pe tine, tata, să stai bine. Hai că mergem acum și tragem pe 4 blane să nu te plouă. Sărac, l-am luat cu noi, îl plouă acolo, Carliviu. Ia uite-te-l, mă, că e pregătit. Mai avântul de tot. Ține-te bine că ăsta e drept. O drift. Perfect, Bor, perfect. bor, bravo, bravo. Mai ai? Așa, iar și pe ăla, l-ai omorât și pe ăla, săracul, s-a dus dracu. Stai, bă, pula mea. Ai merge, bă, mașina? Nu e problemă. Bagă la Stai, bă. un service. Stai, bă, trebuie să vorbim cu omul. Întreabă-l și pe ăla de... Bă, mi-a zburat umbrela. Ai pățit Stai, ceva, mă? bă, stai, bă, distrusule! Pula mea. Doamne, dă-te jos de la volan că ești ceva rău să moră dacă nu ești handicapat, ești distrus. Ești bine, mă? Acum sigur nu mai e bine. Ai pățit ceva, mă? E bine, mă? Mane, dă-te puțin jos să-i dau cheie lui. Dați-vă un pic jos. Dă-te, bă, și tu jos din carnigă și ăla din dreapta care-i. Bă, 50. Dă-mă cheile alea, bă, Gabea, și gata. Gata, că mi-ai dat toate cheile și cred că și alea de la casă mi le-ai dat să moară mama. Cu pumn nu ți le-am dat. Vă dau cu Shelly, capul de mașina asta, bă, sirucit. să mă găsească cineva. Shelly, dă-ne nouă banii. Facem noi Așa, bus da, house, meu, butrus. Stai puțin. facem la Pitești. Haide, pula mea. Bă, nu se poate așa ceva. Bă, stai, bă, dracu, în mașină, fut un băriat de mașină. N-auzi cum face motorul, mă, nu mai merge asta. Dă-i, mă, că mergem de service să mă fă față. Îți dau bandaj? Atunci la service dacă e în față. Vrei, îți dau Păi și eu bandaj? ce vreau să fac, Nu, bă, nu, stai, distrusule. Bă, dar urât e aici în spate. Bă, nu mai pot, mă, nu se poate așa Sau ceva. în mijloc. Stai, mă, dracu, acolo și taci acolo. Acum de azi ești jefuitor. Ce sunt? Jefuitor. E adevărat. Nu? Nu. Păi trebuie să te omorâm atunci. Știi pe prea multe. Știi deja prea multe șefule, trebuie să te dăm. Eu Cumpărați, sunt mă, Carlos. droguri. A, păi dacă nu cumpărați, vedeți că plecăm. Mai bine. Când o să cumpărați, atunci avem. Dă-ne ce s-a nouă dezremontat? banii. Te pup, Mai Flavis. ești fără ăsta, remor. Poate Ia are ceva în ea. N-are cui asta. Doamne, și nu mai merge o mașină fără cui. Dai să văd dacă ăsta avea ceva în ea acum. Eu l-am frumos, Da. Păi n-aveți cui la mașină, mă, să-i luăm aia? Păi eu am întrebat, mă, acolo la ăia, bă, puneți-mi, bă, și mie cui la mașina, nu se poate, că nu, n-avem cuie pentru asta. Păi ai luat-o pe firmă? Am luat-o pe firmă. Păi te trebuia să ai cui atunci. Da, ăla mi-a furat.
Deci, bă, tata din Garlică zi, ești cu noi sau nu ești cu noi? E bine, e forță. Dă să-l jefuiesc pe ăsta cu tramvaiul. Cum îl Dar nu, mă, că cheamă? nu poți să-l jefuiți pe ăla. Are camere de alea pe acolo, are buton de ăla de panică de alea. Știi cum îl cheamă pe ăsta din Carligă? Diego. Pula. Ulach. La urmă? Ia vezi la ăștia, mă. Dă-i un pic lângă el, dă-i un pic lângă el. Șeful, ești bine? Bună ziua. Da, șefule, mi-a revenit, îți vin. Foarte A, ești bine. bine, bine atunci. Dă-te jos. Hai că e Dă-te jos. bine. Da, șefule, mă dau jos. De ce jefuiești, mă? Vino la Ce perete, frumos mă, să vino fii la perete, jefuitor, mă. mă. Ia vină în coamă. Tu ce pula mai Crezi că faci, mă? nu- Ții umbrela lui ăla să nu-l plouă, noi îl jefuim și tu îi ții umbrela. Ia vezi, bă, tata, ia Bă, vă Diego. verifică, pula, ia Diego, vezi, mă, ce are pe el. Ia vă Vezi ce are verifică. pe el. Hai. Stai, mă, tată, că aveți și noi aici. Îl învățăm pe băiatul ăsta și să jefuiască. Pe capotă, pe capotă. Stai, șefule, că n-am Pe înțeles capotă, nimic. pe Ce-ți fac? capotă. Vorbește, șefule. mă, tata, mai tare de Diego. Alo? Da, mă, Diego, vezi ce are la el. Ce pula mea face Diego, mă, îl jefuiește cu bun simț? Băi, Diego, Nu știu, mă. ce pula mea faci, mă? Ce are, mă, la el? Ia și înjură-l puțin, mă, de Diego. Să Are vedem ce râme. poți. Are râbe. Da. Da, mă. Are Lăsați-l, mă, unghițe. gata, hai să Atâta s-a mergem. putut și l-am minitat. A, Are da. unghițe Nu mai jefui, tată, că nu-i Să fii frumos. poliția, Nu mai poliția. Am înțeles, tată. Să fiți iubiți. Mai bine, sănătate. Doamne ajută. Doamne ajută să griji. Avea unghițe telescopică. Da. Ce avea? Unghițe telescopică. Bă, Diego, dar tu chiar îl jefui până cu bun simț, să moară mama, dacă nu. Mai puțin și... Așa e prima dată. Deci ești jefuitor. Bă, Diego, tu trebuie să reții. Prima dată trebuie să te Păi, prezinți. cum adică Bună prima dată seara. ți-ai cerut scuze sau ce-ai făcut? A fost rușine. Am înțeles. Dar n-are nimic să recuperez. Te vedem la a doua, că deja acum ești, nu mai ești novice. Dar mai să Nu mergem umbla pe nimeni pe Vespucci. aici. Mergem pe Vespucci, vedem, poate găsim ceva pe acolo. Neapărat pe Vespucci. Să doneze cineva. Shelly, Shelly, Shelly. Bă, ce dracu Dă-ne tot câți acolo, nouă distrusule? banii. Facem noi bass house. Facem la Pitești. Eu mă gândeam să mă tund la pe Bass House. Ăla e bascat, mă, idiotule, mă. Uză-l pe ăsta, mă, să moară Bă, ea. tu ești prost la capul ăla, e bascat, mă. Nu e adevărat. Cum te duci, mă, bass house, mă? Păi așa e. E bascat, mă, handicapat. Sport în tot capul. Periuță. Păi e bascat. Ce dracu, mă, te tunzi în două ape? Adică... Ia. Păi, băi, voi ce faceți, mă, Salut, jefuiți? băieți. Te Bine, jefuitor, vă bă? cred. Vă cred atunci, dacă nu sunteți jefuitori. Hai că ia-ți noi acolo. Trebuie să-i prindem, să-i surprindem când sunt singuri, că dacă sunt mai mulți, cine știe. Da, Wow, wow, wow. Mamă, ce era să-l iau pe ăsta. Să moară, bă, ăsta, ce era să-l iau. Hai să vedem ce mai e pe aici. Dați-vă stânga-dreapta. Uite, uite. Salut. E frică, cred că. Salut, salut. Ce ai barii, ce ai barii. Șeful e jefuitor? Nu, tăicuță, de ce? E ce ai barii el. A văzut că mai mașina aia neagră așa și pare... Nu. Bine atunci, dacă zici tu. De ce jefuiești, bă, ia dă-te jos. Dă-te jos. Ia dă-te jos. Tăicuță, nu jefuie, să mor eu. Hai, Diego. Dar ce faci? Ce tai coța, mă, ce tai Verifică coța? că... Diego, runda a doua. La capotul. La Bă, capotul. lasă-l, bă, la capotă, bă. La capotă, la Acum, bă, capot. verific. La capotul. Stai pe loc. Ce faci, Diego? Alergea până în La apă. capotul. Verifică-l, vezi ce are la el. Vedeți că e un tovarăș al lui în fața Vedeți că e noastră. o mașină care se uită la noi. Are armură și ter Trag, și trag, nuanțe. Deci e jefuiește.
Cum a fost ăla după copac, mă? Shelly. Shelly, Shelly, Shelly. L-a omorât pe Boromir? Sunt toți morți. Shelly, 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 dă-ne nouă banii. Eu ce l-am la fugă să moară pe Dihor. Eu... Cine a tras-o? Păi noi suntem puli, mă. Ești nebun la primele pistoane a murit primii. Ce. Shelly, dă-ne nouă bani. Și acum ce facem cu aia? E o poveste reală de viață. Diago era un om cu minte, doar că s-a înhăitat cu cine nu trebuia, cu e mort. Exact. Roleplay. Adidas Dior, sunt gata să mor, e greu de zis. Ce face ăsta cu ea? Nimeni nimic. E că i-am văzut pe ea mor, s-a căcat pe el, asculta, mă, că capa era și mai ghele și acum s-a căcat pe el să moară familia mea, uite-l.
A chemat adminul cu aia când i-a văzut pe aia morți, în loc să cheme ambulanța? Tu știi maghiară? Meni a fost o curva ale ștoc și prosca. Meni a fost o curva ale nemtu dom. Tu vorbește ungurește. Și mor plătești impozit pe serverul ăsta. Dar vine ambulanța odată. Apasă space, nu apăs. Nu apăs bă space, că nu e frumos. Dacă vine Shelly, mă duc la adăpost. Shelly, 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 da. Când o afla Shelly, că am spus că iese minunat. Și atunci să vezi cum Shelly activează clauza. Shelly, te rog, nu activa. Shelly, Shelly, dragă, nu activa. Activa-mă clauza, că n-am ce mânca. Shelly, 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 te rog, nu activa. Că iar pleacă mama, pleacă în Spania. Te rog, nu activa. Shelly, Shelly, dragă, nu activa. Stai că îmi perimetră mie pe monitorul ăsta nou. Haide mă, ce fac ăștia mă cu aia? Shelly, te rog, nu activa. Mulțumesc mult de donație, băiatul meu. De pe blaur. Opa, mașinia.
Bă, tot vine ăsta cu mașina aici. Bă, unde sunt ăștia cu aia? Au dispărut toți. Bă! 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 Asta o să-și ia bani. Asta o să-și ia bani 100%. Nu trebuia, bă, mă. Da, dar ce-o fi cu ei, că erau mai mulți? Ce-o fi cu ei aici? Am vrut să fac niște poze și am văzut pe ăștia aici, mai erau unii mai în față. Ideea e nașpa că nu prea putem să stăm. Că sunt foarte multe apeluri și suntem 3 medici toți. Bună seara, mă zici? Bună seara, m-am pișat și am leșinat aici, mă. Doriți transport la spital? Dacă se poate, te rog. Hai de sus. Sigur. Mulțumesc mult de donație, băiatul meu. Vrei să te duc eu ca să nu mai punem pe drum medic, că sunt 3 medici în tot orașul. Nu, că mă duce la spital. Da, da. Salut, salut. M332, am auzit 96 conștiințe și 7 spital băieți. Acum ați reușit, domnule, să ajungeți. Puteți să opriți un pic aici, vă rog? Acum 200. Scuză-mă. Să mai bine acum. E mai bine? Ce vrei, mă, taxiul, tată. Ce vrei, tată? Bă, ăștia ce-au făcut cu aia? Mulțumesc mult de donație, băiatul meu. Hai noroc. Ăsta e Diego, mă?
Eu bomboclat, ați avut pacienți, acum a fost un accident foarte îngrozitor, Iaman. A căzut cu mașina. Iaman. Azi că lucrează la poștă. Mi-a luat tot chef. Linia apelată este momentan ocupată. Reveniți. Linia apelată este momentan ocupată. Vă rugăm, reveniți. Linia apelată este momentan ocupată. Eu pot să trimit o scrisoare în Spania la mama care lucrează la Capșuna? Mă auziți? Vă aud. O scrisoare către mama la Spania. Lucrează la Capșună.